Bună ziua, vorbim astăzi despre Nokia A203, telefonul pe care îl avem și o să discutăm despre el. Însă vreau să aduc în discuție că 99,9% este același telefon cu A202, dar ce o să punem în review la ambele telefoane, diferența fiind că A202 este dual SIM, iar acesta fiind varianta ce suportă un singur SIM. Telefonul a fost lansat în luna mai 2012. Vine cu un display TFT rezistiv touchscreen, ce are 2,4 inci și suportă rezoluție 240x320 de pixeli. Are 90 de grame, are doar 13,9 mm, ceea ce este destul de ok pentru un telefon din gama low spre middle range. Telefonul vine cu o memorie internă de 10 mega, 10 MB pentru stocare fișiere, 32 MB de ROM, 16 MB de RAM, la care se mai poate adăuga foarte ușor un card microSD până la 32 GB. Telefonul vine cu sistem de operare propriu și destul de simpluț. Observăm că ecranul principal este configurat în așa fel încât să primim cele mai importante informații. Momentan nu este niciun SIM introdus în telefon. Observăm că avem un indicator al bateriei. Modul în care este momentan telefonul este pe general, chestii ce ține de profil, data, oră, suport pentru rețele sociale, putem foarte ușor, dacă suntem conectați prin Edge, de exemplu, putem foarte ușor să intrăm pe unul din aceste rețele sociale, Facebook, Twitter, Orkut și așa mai departe. Găsim câte un shortcut-uri de fapt și către cele mai importante aplicații, cum ar fi Nokia Store, browserul, un joc, mesagerie, foto, modul foto și video, media player, suport pentru Bluetooth și respectiv e-mail. Putem să configurăm și să trimitem e-mail-uri. Hai să intrăm și noi în meniu. Observăm că telefonul, practic, în prima oară Nokia a introdus aceste telefoane cu denumirea de Touch and Type. Se referau la posibilitatea de a folosi atât tastatura fizică, cât și display-ul pentru a naviga în meniu și în alte aplicații, jocuri sau alte lucruri de acest gen. Observăm că meniul, de fapt, aplicațiile din meniu sunt relativ foarte cunoscute și sunt destul de simple. Calendar, contacte, putem adăuga până la 1000 de contacte cu apelare foto, music, vine cu suport pentru fișiere MP3, WAW, VMA, AAC, AAC+, internet, cum spuneam, avem nevoie de Edge, mesagerie, suport pentru SMS-uri, MMS-uri, e-mail, messenger, photos, putem foarte ușor să vizualizăm fotografiile pe care le-am făcut cu camera foto. Observăm și un shortcut către Nokia Store, meniul de aplicații, vine cu suport Java, diverse setări. În partea jos a telefonului găsim un microfon. În partea din dreapta găsim butonul ce blochează display-ul respectiv, îl deblochează. Taste de volum. În partea de sus încărcător Nokia subțire. Accesorii pe care îl găsim și cutia telefonului. Port micro USB. Jack de 3,5 mm pentru căști. Telefonul vine cu suport pentru radio, FM QRDS. În partea din spate observăm o cameră. Aceasta este 2 megapixeli și poate să facă poze la rezoluție 2600x1200 de pixeli. Poate să înregistreze și video la 176x144 de pixeli, la 15 frame pe secundă. Observăm și un difuzor pentru redare audio. Am adus și noi în discuție rapidă aceste telefoane. Mă refer aici la A203, respectiv A202. Pentru mai multe detalii vă aștept pe site-ul nostru telefonultău.eu.